că nu mi-am dat eu mă așa, aha, nu te-ai dat la, nu te-ai dat la laba, știi? Mă gândeam, mă, ce pula mea se întâmplă cu aia, de ce îmi spune ăsta că nu mi-am dat laba, că nu mi-am dat laba, că nu mi-am dat laba, că nu mi-am dat laba. Îți dai seama că în mintea mea de copil, mă, trebuie să-mi dau laba să le dovedesc la băieți, ești de bun la cap, trebuie să-mi dau laba ca să le dovedesc la băieți, că mi-am dat și eu labă prima dată, știi? Adică să fiu și eu cât cu ei. Și ce zic? Acum ce să fac, ce să fac? M-am dus și eu acasă, am văzut cum a venit o revistă, dar asta nu mai știu dacă, mi se pare că exact la ghena mea de gunoi, când am dus gunoiul, dacă nu mă șel, am avut eu o revistă porno. Bă, și de acolo am avut, vă dați seama că la 9 ani, băieți, nu exista internet cafe. Voi acum sunteți fericiți, mâncava și pula voastră. Eu îmi dădeam laba după UTV, după Ina, după asta, după Delia, după pula mea, știi, gen. Băi, coaie, atunci îmi dădeam și eu laba după Gina Pistol, ce era pe ăsta de cum a venit pe revistele astea porno, știi? Pentru că nu exista internet atunci, mă, frate, că aveam 8 ani, ești de mult la cap de băi, internet la internet cafe, înțelegi? Acum e forță, ești nebun, intri pe mâna mică.info, direct să moară băieții mei, dacă noi toate sările de filme porno și îți dai labă, te știi cum stai așa, bam, în 5 minute ești stun. Înțelegi? Deci, na, era nasol. E, ce s-a întâmplat, mâncava și pula voastră când aveam eu 8 ani, 9 ani. M-am dus acasă, aveam eu revista aia cum a venit așa, m-am dus și eu în baie, acum cum să-mi dau labă, știi cum a venit. Acum era șmecher dacă eram în anul 2019, îmi scriam și eu cum să-mi dau labă și vedeam și eu clipuri pe internet. Cum să-mi dau labă acum? Bă, am zis, bă, fată, trebuie să-mi bresc capul pulii, știi cum a venit. Mă, și stăteam eu, mâncava și pula voastră așa cu puțica aia mea atâta mâncată și că îți dai seama, la 8 ani ai văzut că n-ai pula mare, ai atâta pulă. Așa, și mă stăteam așa și mă uitam, știi, la pule, știi, așa, și mă uitam pe revistele aia, bă, și dintr-o dată am văzut teoria conspirației, mâncate și cu asta. Mă, mi s-a sculat muștucul, coaie. Mi s-a sculat muștucul cum ar veni acolo, mâncate. Și când mă uitam pe revistele astea, am văzut și eu țâțe, îți dai seama că mi s-au făcut ochii așa, știi, când m-am uitat la aia. Și vă dați seama că în mintea mea de copil, mamă, am văzut țâțe, am văzut pizdă prima dată în viață, îți dai seama că eram copil, n-am văzut nicio pizdă niciodată în viața mea decât în revistele alea, știi cum a venit? Hai să-mi dau și o laba, știi? Și mă gândesc, bă, labă ce înseamnă? Să friși pula, știi cum a venit? Și mă gândeam eu așa, am scripat un pic, am scripat un pic așa, știi? Și le vedeam așa laba, așa, vă dați seama cum mi-am dat laba, cu 2 degete, așa știi cum a venit, cu 3 degete să zic, pentru că pula mea nu era atât de mare atunci, știi? Bine, acum nici atât de mare, e cam atât, adică nu e ok, eu nu sunt foarte pula mare. Așa, și vă dați seama cum se dădeam acolo, știi să dau așa laba, mă, și tot îmi dădeam laba, tot îmi dădeam laba, bă, bunica mea vine la ușă, ce faci acolo, Alexandru? Mamă, când am auzit, vine la ușă la mine, mâncava și pula voastră, am înnebunit, nu mai știam, nu mai știam unde să-mi ascund pula, nu știam unde să-mi ascund revista, să o bag în wc revista, să arunc revista, așa, nu știu ce. Mi-a zis, bă, mai lasă-mă că mă simt rău, mă doare burta. Mă, și acolo îți dai seama să mă chinui eu să-mi dau laba. Bă, băieți, cred că în 20 de minute mi-am dat drumul cu aia, în 20 de minute. Bă, nu-mi venea să-mi dau drumul, îți dai seama că nu eram, niciodată mi-am dat labă, n-am știut cum să o fac, n-am știut cum să o belesc, n-am știut cum să așa, era cam pe uscat, așa un pic, am udut-o decât o dată, mâncava și pula voastră, să-mi dau acolo laba. Bă, și știu, țin minte chestia asta, că mi-am dat drumul pe Gina Pistol. Să mor eu dacă te miți. Deci mi-am dat drumul pe Gina Pistol. Bă, ce de frumoasă de femeia aia, mă, să mor dacă nu. Bă, am zis, bă, mare lucru, știi cum a venit. Bine, pe Gina Pistol în revistă. În altă parte, nu pot să-mi permit să, Doamne ferește, să fie cu iertare pentru Gina Pistol dacă vede vreodată acest videoclip sau acest live sau așa. N-am nimic cu tine, eu te respect foarte mult, ești o artistă, vedetă, nu știu ce ești, foarte frumoasă. Dar, da, pe revistă, că n-aveam de pus să dau laba, eram mic, nu exista internet, asta este. Și mi-a dat laba după asta, mâncată și plata și mi-a dat drumul pe la Gina Pistol și dai seama cum eram eu acolo, când mi-a dat așa drumul, zici că am luat level 100 chakra, ești nebun dacă nu. Mamă, bă, am înnebunit. La 8 ani spermă, coaie, mi-am dat drumul un pișat în pula mea, zici că, uite așa mi-a făcut pula. Atât mi-a făcut pula, să moară băieții mei, că atât. Și pula spermă la 8 ani, ești de mult la cap, că nici coaie n-aveam la 8 ani, nici prost la cap. Nici coaie n-aveam la 8 ani, nici prost la cap. Atâta coitele aveam, atâta coitele, zici că erau două babe de struguri. Ești de mult la cap. Și cred că aveam mai mare coaiele decât pula, ești prost la cap.